Asta este prima zi din provocarea de a nimeri un flip reset ground pinch peste 100 de km. În fiecare zi am doar 5 try-uri. Nu-i bine. Un pinch, să zicem un pinch, dar cam slab. Doar 51 de km. Slab tare. Bun, bun. Peste 100, ultimul try. Da. Cam aceasta a fost cu prima zi din provocarea de a nimeri un flip reset ground pinch. Pa, pa, vă aștept la următoarea zi.